Haideți cu mine să deschid 3 wheel spin-uri pe Forza Horizon 6. Să vedem ce ne pică. Așa. Primul. Hai, da, ceva bun, te rog. Serios. Ceva mai bun nici că se putea. Haide. Hai, te rog. Te rog. Nu. Da. Ce pot să spun? Ce pot să spun? Deci doar prostii mi-o dat. Nimic bun. Like și subscribe. Tocmai ce vreau să postez videoclipul și am mai primit un super wheel spin. Hai să-l deschidem și pe acela. Ok, hai să vedem ce ne pică, ce ne pică, ce ne pică. Ce ne pică? Bun, nu mai avea rost să fac short-ul ăsta. Pa, pa.